împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Preasfințitul Părintele nostru Ignatie, Episcopul Hușilor, să-L pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe binecredinciosul popor român de pretutindeni, pe cărmuitorii țării noastre, pe mai mari orașelor și ai satelor, și pe iubitoare de Hristos armată, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Frații noștri, preoți, ieromonahi, diaconi, monahi și monahii, și pe tot cine preoțesc și călugăresc, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Prea dorăniți într-o fericire, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, Miron Nicodim, Istinian, Iustin și Teoclist, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Eustașii români căzuți pe toate câmpurile de luptă pentru apărarea patriei, întregirea neamului și slava Sfintei noastre biserici, pe cei morți în lagări și în închisori, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei adormiți din neamurile noastre, moși, părinți, frați, surori, fii, fiice, soți și soții, și pe cei dintr-o rudenie și seminție cu noi, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe cei bolnavi de casă, din spitale, din săle de operații, pe cele din săle de naștere, pe cei din penitenciare și căminele sociale, pe educatori, învățători, profesori, părinți ostenitori, elevi, studenți, masteranți, doctoranți, medici, farmaciști, asistenți, infirmieri, pe tineretul neamului românesc, pe epitrop, cântăreți, consilieri, coriși și familiile lor, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe voi, pe toți, trebăritorilor creștini care sunteți de față la această sfântă și dumnezeiască liturghie, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor.